Bun, tot de oameni buni și bine v-am găsit la primul meu episod de Map from Subs. Aici avem o mapă de la Game-ul Zombie. Că mi-a trimis-o mie chiar astăzi. E să o începem din ea. Pentru început v-aș ruga să strângem măcar 5 like-uri la acest episod. Și hai să-i dăm drumul. Ok. Deci. Salut, Teddy. Astăzi ți-am pregătit o mapă specială pentru tine. Ea de 6 nivele. Good luck. Map by Game-ul Zombie. PS, la final dă o notă mapei. Ok. Info. Punctele tale sunt emeraldele, punctele sunt sub lâna neagră. Ai nevoie să spargi lâna neagră. Neagră, da. Kitul tău aici. Șmecher. Pam, pam, american. Nu, sau și asta. E prea mult 29 de mere. 8, mi-ajung. Să vedem. Adidas Puma, cască de streamer, tricou de streamer, pantalon de streamer, bluși de streamer. Ok. Microfon de streamer, aparat foto, film. Ce? Film pentru aparat, mor cu energizant și mic cu ușor. Așa. Reguli, nu sparge blocuri, nu-ți da game mode numai dacă te enervezi, să te distrezi, regulă pentru abonați, like, share, pentru prieteni, neapărat asta, neapărat. Nu punem locuri. Poveste, tu ai început când jucai Minecraft și în momentul de seama că ți-a dispărut tot din inventar. Tu ai stat și te-ai gândit și ai aflat că era un hacker. Și ai aflat că era un hacker. Ai jurat că îl vei găsi și îți vei recupera itemele. Ai grijă, hackerul ți-a întâlnit și capcane. Deci trecem noi. Bun, hai să vedem. Start, good luck. Dacă te întrebi de ce nu este scara aici, o să afli mai sus. Așa, și, bun. Din prima și nu mor sparge din prima. De dropper, PS, dacă nu îți reușești din prima și nu mor sparge, îți vedem de mai jos. Pentru aia era. Să vedem. De unde e lâna verde? Unde mă lâna verde? Alo, game. Nu fi lâna verde aici, ok, hai să luăm aici punctele. 10 emeralde, ok. Merge cu mine acolo, ok, hai să mergem pe aici. Așa. Parkour, pie, dacă te enervezi, dă-ți game mode 1. Wow, 10 emeralde, 20 de emeralde. Ok, parkour. Easy, man, easy. Papa american. Ok. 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 Mai încercăm. No problem. Că avem acolo un checkpoint. Hai. Sari. Ia uite, bă, și ajungem până la aia. Deci acolo la scară îmi dau spawn point. Ba, pe piață că îmi dau spawn point acolo la scări. Stați puțin aici spawn point. Se spawn point și... Oh! Oh! Am făcut mai de 4 minute. Go! Mă duc acolo. Hai mă! Opa! Am piși. Am primit o notificare de la Mac. Ok. PS, dacă te enervezi, dacă cai, sparge-l în negră de mai jos.
Ce acolo? Lasă, nu contează. Nu contește. Aha, asta e checkpoint aici. Știam și eu. Hai, mergem aici sus, merg puișor și mâncăm. Sorry! Ok. Deci, uită-te. Găsește obiecte de crafting. Găsește obiecte de crafting, zombie head, pumpkin și flower pot. Să găsim un crafting table. Punctele astea de armat. Hai să găsim un crafting table mai întâi. Crafting. Flower pot. Așa. Zombie head. Am așa tot în cealaltă. Și cu pumpkin-ul sunt aici. Ok. Și găsim un crafting. Aha, uite-l aici. Mă gândeam eu. Și ce fac cu asta? Le pun aici. Așa, flower. Găsit. Acum. Mini survival. Da, știu ce am făcut. Puncte. 40 de puncte. Acum aici pietrăul. Mai întâi luăm două bucăți de lemn. Am făcut un crafting table în cealaltă. Pun și pe ăsta aici. Hai să vedem. BC. Nu mi-a ajuns la lemn. Băgam mai ceva. Așa, hai că se termine repede. Ne ajung 3 de astea. Hai repede. Termină și eu. Aha, termină cop. Așa, spargem aici. Termină cop de piatră. Repede ironul. Hai, până să faceți la. Așa bă, care să rugăm cu mânță cu nica mă rămână cu design nu știu. Ok, cum rămână cu design și avem un alta. Aruncăm astea la cușul de gunoi. Când sunt acum 9 minute. Păi mai e timp. Așa, 3 iron ingot. Așa, repede diamantele. Ok. Și da, fraților, prima mea mapă de map from subs, după cum puteți vedea. Este tare, este tare. O să mă apuc și de domnul Gamer Sword. Am spart niște un trebuie. Să mă apuc și de domnul Gamer Sword. Ghicește ușa pie, dacă nu știi ceva sau nu ții minte, amintești, poți să descriem ușile. Bine. Cine a făcut mapa? N-am mai craftul. Cine desenă steaua? Pe cal. Unde
s-a inventat BMW-ul. Germania. Bun. Wow. Wow, tare. Am făcut foarte ceva pe o mapă de-a mea. Pe două bărți să fie. Hai, trebuie să merg, că e șmecherie. Hai bă! Hai bă, ce faci? Du-te bă, ce faci? Pac, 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 pac. Hai dă-i! Hai mă, e bun. Stai pe aici. Trebuie să duci pe peaceful. Punctele tale. Da, punctele mele. Punctele mele. 60 de puncte. Opa. Bun. Acesta nu este un nivel, uite în față și vezi ce scrie pe signul de acolo. Ok. Computer, l-ai invins pe hacker. Bun. Alte mele tale furat. Mamă, ce iteme aveam aici, doamne, frumos. Așa bun. Da, cu mapa, mai avem mapa de la mine. Da, mai aveam mapa. Și o notă mape, o să mai încolo. Pune emeraldele aici. La final trebuie să ai 60 emeralde, da. Ce acolo scrie Alex? Ok. Pune sendul aici. Sendul este aici. Ok. Du-te, bă, ce șmecher a făcut. Scrie Teddy. Vrei să mă făcut pentru mine. Mamă, ce șmecher. Cum am făcut chestia asta? Nu, uite să întreb cum am făcut chestia asta. Pe cum a fost și cu mapa aceasta, eu am fost domnul gamer, Teddy. Și ne vedem la un nou episod. Bye, bye.